Salutare la toată lumea! Astăzi vreau să fac un video un pic diferit. Îmi imaginez că o să fie un pic cam scurt. De data asta nu arăt șah pe tabla virtuală, pe tabla 2D pe computer. Vreau să arăt un pic niște poziții de șah și niște idei, niște strategii pe tabla fizică, pe 3D, cum vedeți aici. Dar o să fixez camera, dar am zis pur și simplu să dau drumul la filmare, pentru că vreau să vorbesc uh, până fixez camera, vreau să vorbesc despre de fapt, cred că se vede destul de ok deja. Sau nu? Trebuie să vedeți toată tabla. Deci o să trebuiască să pun laptopul pe birou. Bun. O să vă prezint și niște idei de Tigran Petrosyan. Tigran Petrosyan, fost campion mondial, pentru cine nu știe, pentru cine nu cunoaște. Și oricum și pentru cine știe, pentru cine cunoaște, trebuie să reamintim chestia asta. Uh, Dacă nu mă înșel, a devenit campion mondial în 1963. Nu citesc de nicăieri, acum folosesc doar, încerc să-mi aduc eu aminte. Și, și parcă îl băduse pe Botvinnik. Da, știu că a fost campion mondial 6 ani de zile și după aia l-a urmat Spassky. În 1969 Spassky a devenit campion mondial, a bătut pe Petrosyan și după aia Fischer în 72. Deci Spassky a stat campion mondial 3 ani, Fischer a stat campion mondial uh, câtva, că după aia a dispărut, nu mai știa ce să mai facă cu viața lui. A stat campion mondial un an, câțiva ani și după aia nu s-a prezentat să își apere titlul cu Karpov sau cu Korchnoi. Kar- Da. Și după aia s-a jucat Korchnoi cu Karpov. S-a jucat meci, Karpov a câștigat, a devenit campion mondial, după aia Kasparov. În fine, hai să-mi pun astea și să arăt un pic tabla. Nu cred că o să se vadă atât de bine, plus că se vede patul meu, se vede perna. N-aș fi vrut să fie așa în fundal, dar trebuie să facem ceva. Ok, o să dau, ca să nu vă pierd timpul, o să dau un pic pauză și după aia o să reiau înregistrarea. Gata, am reușit să fixez camera, nu mi-a luat foarte mult timp. Am zis că se vede așa bine. Nu contează dacă se vede patul, perna în spate sau pixurile astea. Pot să le dau la o parte, că să le mut un pic ca să am mai mult loc și mai mult spațiu. Biroul e destul de mic, dar e ok. Ne descurcăm cu ce avem. Ce avem nevoie doar de piese și de tablă. Acum vreau să fac videoclipul ăsta dedicat pentru Tigran Petrosyan și știu că nu mă vedeți, dar mă rog, e camera de la laptop și aia e, nu sunt cel mai bun de ăsta care filmează, nu sunt cel mai bun cameraman, nu sunt cel mai bun care face videoclipuri și na. În fine, nici cel mai bun streamer, nu sunt cel mai bun încă, cel puțin. Nu știu dacă îmi doresc neapărat. În fine, deci eu studiam cartea lui Kasparov, My Great Predecessors, volumul 3, și era partida asta unde cu negru juca Petrosyan și cu alb juca Tal. Și asta era finalul. Aici, logică, negru câștigă. Pionii se duc în jos, vedeți? Pionii se duc în jos și negru are doi pioni. Doar că partida a ieșit remiză pentru că n-a reușit să găsească continuarea asta și uite, pot să pun un pic piesele din final mai devreme cum arăta, că e foarte instructiv, foarte interesant. Era un moment, e analizat de Garry Kasparov, deci hai să vedem, să încerc să-mi aduc aminte fără să consult cartea. Eu am mai făcut cărțile astea în trecut și acum mie mi-aduce o plăcere intrinsecă, interioară, o plăcere interioară când le fac din nou. Și recomand, dacă e o carte care îți place și o faci din nou, da, o să-ți intre mult mai bine în memorie, o să-ți lasă o impresie mult mai bună. Deci unde era dama albă și tura? Deci se repetase poziția la un moment dat și dama neagră era pe G5 și după aia tura era ceva de genul, o poziție de genul ăsta la un moment dat, a jucat tura 2 și avea niște șanse mai bune Petrosyan înainte, erau niște pion B, pionul B cu pionul A, dar în fine s-a ajuns la finalul ăsta practic unde, ok, nu se vede fantastic pentru voi, îmi cer scuze. Hai să vedem cum aș putea să văd. Vă dați seama că ar trebui un tripod sau ceva de sus ca o dronă care vede sau să filmez cu telefonul, dar acum am început să filmez cu laptopul. Și ok, sunt 5 minute din videoclip,
nu știu, fac și ceva nou. Și asta, apropo, videoclipul ăsta este dedicat celor avansați și celor intermediari. Așa. Poate să se uite și cei începători, pentru că poate să învețe și cei începători, dar cu siguranță nu cei neinițiați. Pentru cei neinițiați și copii și adulți, trebuie să vedeți întâi să învățați să mutați piesele și chestiile de bază, fundamentale. Ok. Și deci aici Petrosian era cu negrul și Tal era cu albul, ok? Nici lumina nu e cea mai bună, îmi cer scuze, dar e ok, hai, ne descurcăm. Deci, oricum puteți să mai dați pauză la videoclip ca să vedeți cum arată piesele și așa mai departe. Aici e un pion, aici e... Deci, negru are trei pioni, da? Hai să nu obstrucționez cu mâinile mele sau cu lumina sau așa. Ia să vedem. Deci, dama, cum mai așa. Deci, negru are trei pioni și albul are doi pioni. Și pionii negrului se duc în jos, așa, și pionii albului se duc în sus. Ok. Deci, să vedem. Ideea care e? Că aici, stai așa, cum era? Dăduse un șah și permisese, sau regele era pe H8. Da, regele era pe H8 parcă. Și jucase ceva de genul albu, adică tal cu albul. Pusese dama în centru și zisese Kasparov că deja asta era o greșeală. Și mă rog, în partidă s-a jucat tură C2 și după aia s-a ajuns la remiză. După ce s-au schimbat turele, după aia s-au schimbat și damele și așa mai departe. Dar era momentul ăsta foarte interesant. Și eu, practic, ce intenționez să fac cu videoclipurile astea? Practic să aduc aminte de Tigran Petrosian, să vă arăt să vă arăt ce am citit eu din carte și ce am înțeles, un rezumat și să împărtășesc cumva ideile astea, să fac videoclipuri în română și să ajut și jucătorii avansați, intermediari și practic, să popularizez șahul. Și, mă rog, deci era momentul ăsta unde negru e la mutare și putea să joace damă E3 șah, îl analizează Kasparov, analizase cu calculatorul la vremea respectivă, nu știu când a fost scrisă cartea, dar îmi imaginez Engine. A zis Engine Fritz și Junior. Și nu știu, cred că în anii 2000, 2005, 2000 sau 2007, 2008, habar n-am. Nu știu din ce an e scrisă cartea sau când a analizat. Că poate a scris notițele și analizele le-a făcut înainte, după aia le-a pus cap la cap și după aia le-a publicat. Cine știe, habar n-am. În fine, deci în momentul ăsta unde negru putea să dea un șah și după aia să întoarcă tura, scuze, rege H1 e mai rea, rege H2 e mai bună, să ducă regele mai sus și după aia, e foarte interesant când filmezi și pui pe tablă, cred că o să fac mai des videoclipuri de genul ăsta și am zis pur și simplu să fac un test. Și după aia, practic, zice că se continuă analiza și zice tura A4 și negru câștigă aici, adică e avantaj. Și de asta îmi place cartea lui Kasparov, pentru că dă analize full și în detaliu. De exemplu, șah, damă de 8 șah, rege sus, mutare unică, rege H7 și după aia turea la F5, albul își recuperează pionul și pionii sunt 2 contra 2, dar a pierdut timp și regele alb o să vină să ajungă sub atac, sub asediu. Și o mutare foarte pretty, foarte drăguță aici este tură de 4. Deci, albul a pierdut timp, a recuperat pionul, dar a pierdut timp și regele lui e destul de expus. Piesele lui sunt un pic necoordonate. Dama albă e necoordonată, tura albă este necoordonată, în timp ce piesele negrului sunt foarte bine coordonate și regele negru e mai în siguranță aici. Momentan nu există un fel de damă G6 sau alte chestii. Deci tură de 4, mutare intermediară sau atac intermediar, îi atacă dama și n-ai câmpuri bune. N-ai câmpuri bune, nu poți să o ții pe diagonala neagră, nicăieri, pentru că va fi luată de damă, de pion și de tură. Și dacă o muți, după aia permis tura H4 și ești complet pierdut. Adică dacă nu poți să o ții pe diagonala neagră, ești complet pierdut. Deci tură de 5, asta analizează Kasparov. Și după aia, apropo, puteți să dați și pauză la videoclip dacă vreți să le vedeți ca un mic exercițiu, dacă vreți să vă folosiți mintea la contribuții, puteți să vă folosiți creierașul, să deveniți mai bun așa. Deci, na, în fiecare moment. Și eu o să prezint în continuare, ok, dar ați avut timp. Deci, tură G4, mai departe. Și practic ameninți damă G3, șah, ameninți
după damă G3, damă E1, damă G3 și damă E1 și tură H4, de exemplu. Dacă negru mai mută, asta, șah și regele alb nu mai are unde să mute, trebuie să dai dama pe tură și după aia câștig. Sau poate mai încerci la o fortăreață, dar n-ar trebui să funcționeze. Odată ce câștig material, e mai bine. Și deci, după tură G4, aici dădea câteva opțiuni. După G3, există tură G5. Tură G5 vrea? Nu, da. Știu, asta mi-aduc aminte că voia ceva de genul tură G5. Stai așa, deci tură G4 și care era mutarea principală? Mutarea principală că era că se schimbau damele la un moment dat. Mi se pare că tură de 3 sau ceva. Aici. Nu era G3 în momentul ăla. Deci tură de 3 întâi, ca să nu permită damă G3. N-avea niciun sens G3. Poți pur și simplu să iei. Acum am realizat. Scuze. Încercam să-mi aduc aminte din carte și de asta am fost un pic confuz. Deci tură de 3, damă E5 șah și aici, dacă joci G3, pur și simplu mă duc să-ți iau pionul, dar ți-l iau cu tura, adică joc tură G5 cu negru, mutare și mai bună decât dama aia la H5 direct, pentru că după aia trebuie să mă întorc înapoi cu dama și tura mea neagră nu stă atât de bine aici. Deci G2, sigur că o să am un pion în plus și o poziție bună, dar pot și mai bine, adică tură G5. Deci la G3 asta era paranteză, G3 paranteză, da, nu mai știu exact continuarea. Aș putea pur și simplu să deschid cartea, de ce nu fac asta? Hai să deschid cartea și să dau mai sus. Practic am trecut de partida asta, a durat ceva. Deci după G3, hai să vedem analiza. După G3, în loc de G3, scuze. Deci după dama E5 șah, rege G1. La rege H3 e clar că dama e la H5 și pierzi. Pierzi. Iar la rege G1, aici se schimbau damele. Joc damă E4, damă E4 atac pe D3, atac tura, adică pun presiune, că e deja apărată, pun presiune pe tură și atac pionul din G2. Asta e amenințarea clară, te ameninți cu mat. Și după damă de 5, asta era continuarea frumoasă, drăguță, damă de 5 ca să te aperi de mat, că altfel, adică te aperi de dama aia la G2, dar tot poți să bat cu tura aia la G2 șah, acum poți să te duci doar pe H1, la rege F1 e clar că dama E2 e mat, iar după rege H1 schimb damele, bați și acum puneți pauză la videoclip, negru mută și simplifică, negru mută și intră într-un final câștigător. Puneți pauză la videoclip, folosiți-vă creierașul, mintea și stați un minut, 2 minute, gândiți-vă. Câteva minute, 3 minute, 5 minute și găsiți mutarea. Și scrieți-o mai jos în comentarii, vă rog, că de asta fac videoclipurile, ca să fac interacțiune și engagement și să comunic cu voi, să socializez și să popularizez șahul și să popularizez ideile astea de intermediari avansați și practic să fac un rezumat a ce am înțeles eu și da, și cred că ajută oamenii, cred că ajută, deși nu strâng atât de multe vizualizări în limba română, nu știu, o să am răbdare să treacă timpul, anii, să... Problema e principală e de obscuritate, adică de faptul că nu mă știe lumea, că nu mă cunoaște, nu știe că am un canal de YouTube, poate mă știe de la competiții, mă știe lumea că particip la concursuri, dar nu știe neapărat că fac videoclipuri de șah și poate nici nu sunt cel mai bun YouTuber de șah, deci poate trebuie să ridic standardul, ștafeta și calitatea videoclipurilor mai mare și asta încerc să fac cu videoclipul ăsta, să testez și în general testez până văd că ceva iese. Și clipurile pe tablă, poate o să iasă, testez că eu fac doar clipuri pe computer, pe laptop, cu șah. Deci dacă ați găsit mutarea, felicitări, acum o să o prezint, negru mută și obține o poziție câștigătoare, deci tură G5, negru mută și câștigă, tură G5 și schimbul de ture duce la un final de regi și pioni, 2 pioni contra 1 și după ce vii cu regele nu ajungi la timp, deci negru o să câștigi rege G2, rege H6, albul mută, rege G3 și negru pur și simplu ia pionul și cum câștigi aici dacă te întrebi. Și urma să zic și dacă nu schimbai turele, după aia îți luam pionul și după aia erau 2 contra 0, pioni curați și pur și simplu împingeam pionii și câștigam. Iar aici, dacă te întreb cum câștig,
Păi albul e la mutare, deci hai să dau play out. De exemplu, rege H3, um, presupun că G4. Foarte important să nu mișc pionul ăsta din spate. Îl mișc doar când am nevoie. Rege G3, rege G5 prin Zugzwang. Câștig. Deci aici albul mută, rege G2, rege H4 sau rege F4. Mă duc și pe partea cealaltă. Rege F2, G3, rege G2, rege G4, rege G1, rege F3, rege F2, G2, șah. Și dacă nu vrei să mă lași să fac damă, te duci înapoi pe G1 ca să ții pionul și după aia poți să mut pionul de rezervă din spate. Dacă nu aveam pionul ăsta, era remiză pentru că trebuia să mut regele și era pat, dar fiindcă pot să mut pionul ăsta, mut o pătrățică, G6, rege H2, rege F2 și acum nu mai ai câmpuri pentru alb, o să vii cu regele sus, mutare obligatorie, fac damă sau tură sau ce vreau eu și câștig. Da, și câștig și după aia te fac mat, rege H4, mutare unică și damă G3, așa, ca să vă arăt până la final, dacă vă place. Și pentru copii și pentru adulți. Deci asta că am arătat până la final poate fi și pentru începători, fie copii, fie adulți. Deci așa se câștigă sau dacă încerci să te duci pe partea aici unde albul mută, încerci să te duci în colț, când mai există motive de pat, tot. De exemplu, uite, motiv de pat e, de fapt e aici, pionul ăsta e aici. Motiv de pat ar fi dacă joc rege F2. E pat. Asta se poate întâmpla în febra luptei, rapid, hazardat, mai ales la copii sau la adulți mai neinițiați, începători și așa mai departe. Când mută repede, repede, repede la final, de exemplu, uite, să zicem că joacă doi copii și joacă așa, uh, așa, albul mută asta și toți, amândoi copiii la turneu joacă asta, ce am marcat mai devreme, asta și repede copilul joacă asta și e remiză, e pat. Și se declară remiză, că s-au grăbit amândoi, deci e amuzant ca o glumă. Așa, doar așa ar putea să mai spere albul la remiză, dar desigur că joci G2 șah și după aia când ține pionul, acum iarăși împing, și după aia asta și același lucru se întâmplă, transform pionul datorită faptului că am un pion de rezervă și câștig din motiv de Zugzwang. Dacă nu știi ce înseamnă Zugzwang, Zugzwang înseamnă că adversarul orice mută pierde. Deci în poziția asta, unde după ce am împins pionul, albul este în Zugzwang, deci orice mută pierde. Sau este în impas, să zic așa, că mai sunt alte poziții de Zugzwang. Este un termen din germană și este un termen la șah. Da, și cam asta a fost partida sau finalul, să zic așa. Puteam să vă arăt și mai devreme, dar puteți să căutați și voi Mihail Tal versus Petrosian. Ah, da, Atal cu albu și Petrosian cu negru. Prin anii 50, doar așa voiam să mai aduc aminte de Petrosian și de sacrificiul lui de calitate. Și aici, în partida asta, a sacrificat calitatea. Aparent, partida este în Riga, 1958. Aha, deci s-a jucat în 1958 la Riga, uh, Latvia sau Letonia, nu știu, habar n-am. Uh, Campionatul al 25-lea URSS, 25th USSR Championship, adică campionatul numărul 25 al URSS-ului. Nu știu ce rundă, habar n-am. Și s-a jucat un Rui Lopez. Și după aia, primele partide din carte erau cu Petrosian versus Reșevski. Da, deci Reșevski versus Petrosian. Asta e prima pe care am văzut-o și după aia am văzut-o pe asta. Și iarăși sacrificase calitatea. Deci Reșevski versus Petrosian în 1953. Uite, pot să mai reconstruiesc poziția pe tablă. Deci, hai să vedem unde e diagrama. Uite, o să reconstruiesc poziția întâi de la Reșevski cu Petrosian pentru că am dat la carte și după aia o să vă reconstruiesc la Tal versus Petrosian ca să vă arăt ideile astea că nu am adus aminte de Petrosian degeaba. Știu că o să fac videoclip un pic mai lung decât 20 de minute. Mă uitam mai devreme la cronometru, vedeam că înregistram 10 minute și ziceam, băi, poate o să-l termin mai repede, dar dar simt că mai am chestii de zis și chestii de calitate de zis despre Petrosian și merită să-l mai lungesc un pic. Deci pion la C3, pion la A3, ok, regele,
regele alb e pe G1, regele negru e pe G8. Ok, mai avem nevoie de câțiva pioni. Deci asta e de la Zurich 1953. Apropo, s-a jucat un turneu legendar atunci la Zurich 1953. Toate starurile, toți jucătorii puternici au jucat atunci. Și vă recomand să vedeți partidele de la Zurich 1953, vă recomand să studiați, vă recomand să vă pregătiți, să vă antrenați, mai ales dacă participați la competiții. Deci e ceva important. Deci, ok, o tură era aici, o tură era aici, dama era aici. Și asta am realizat eu în ultimul timp. Am realizat că, băi, am avut așa și așa rezultate, succese sau dezamăgiri sau turnee mai slabe, dar am realizat că nu m-am antrenat suficient și nu m-am antrenat deloc în ultimul timp. Doar am fost antrenor, i-am antrenat pe alții, am antrenat copiii și adulții și nu m-am mai antrenat deloc. Nu am mai citit o carte de șah, nu m-am mai pregătit și îmi lipsea chestia asta, îmi lipsea, îmi producea o plăcere, cum am zis și la începutul videoclipului, o plăcere intrinsecă, o plăcere interioară, o satisfacție, o bucurie, efectiv o bucurie. Deci o tură era pe E1 și aici era momentul de analiză când puteai să pui tura pe E3 și să stai bine. Deci, mai e ceva? Nebunul pe B2. Ia să vedem, se vede bine? Ar trebui să se vadă bine pentru că am fixat tabla. Sigur că lumina nu e fantastică, nu e cea mai bună, dar pare rău, nu avem reflectorizante, nu avem reflectoare cu lumina. Nu sunt scenarist, nu sunt cinematografist. Deci, aici, în poziția asta, um, stai așa, cum era? Deci, în loc de turn fe la E3, deci turn fe la E3 era o mutare bună pentru aici. Turn fe la E3 era o mutare bună. Nu, sau nu asta era poziția, stai așa. Deci, de fapt, asta era poziția și aici negru, adică Petrosian împotriva lui, cine juca cu Reșevski, cu Samuel Reșevski. Petrosian versus Reșevski a jucat tura E6. Sacrificiu de calitate, asta puteți să vedeți și în streamul lui Carlsen și puteți să înțelegeți ideea. Carlsen are foarte mult stilul lui Petrosian, foarte aproape de stilul lui Petrosian, profilactic, așa, cu blocadă. Și, ok, acum albul, adică Reșevski, putea să joace turfe la E3 și obținea o poziție mai bună decât ce a jucat în partidă. A jucat A4, hai să vă arăt doar câteva chestii. A4, și partida a ieșit remiză, dar putea să obțină avantaj negru mai târziu. Deci, na, vă dați seama că înainte albul avea dita mai avantajul. A4 și aici Petrosian și-a continuat ideea cale 7, nebunul la E6, până la urmă a luat tura, a dat nebunul pe tură, albul a luat calitatea și negru a recapturat, a luat înapoi cu pionul și după aia are câmpurile F5, D5, poate să pună calul pe D5, poate să pună nebunul pe D3, sunt nebuni de culori diferite și are compensație foarte mare. Și de exemplu, după aia damă, scuze, da, deci poziția era cu tura pe E3, da. Deci tura era pe E3, era dublată. Ok. La un moment dat erau niște idei de H4 sau tură F3 sau ceva de genul, sau confund eu cu partida cu tal. În fine, deci poziția asta era și după aia a jucat damă F1 și da, cal de 5, tură F3, nebun de 3 și după aia a dat calitatea înapoi, Reșevski a bătut nebunul, bătaie, bătaie și puteți să vedeți calul ăsta foarte puternic, puteți să vedeți imaginația lui Petrosian că a dat o tură pe nebun ca să pună un cal puternic blocker, să-i blocheze nebunul din B2 pe aceeași culoare cu pionii și să țină poziția, că avea dezavantaj înainte. Negru și aici a jucat și B4 și, mă rog, partida a ieșit remiză ulterior și pot să vă arăt și în partida Mihail Tal cu Petrosian, pe care am amintit-o mai devreme, pot să vă arăt doar momentul vreau să vi-l arăt, să configurez scena, adică să pun diagrama, să reconstitui poziția, deci următoarea partidă, și mai erau încă vreo două, trei diagrame unde a sacrificat calitatea Petrosian,
în unele câștiga, alteori era remiză. Vă recomand să vedeți și cartea lui Petrosian cu strategia Boa Constrictor, ceva de genul, Boa Constrictor Strategy sau Chess Strategy, Tigran Petrosian, ceva de genul. Ok, tură F6, așa, hai să pun piesele. Și dacă n-ați făcut-o până acum, dacă sunteți noi pe canal, vă recomand să dați subscribe la canal. Dacă sunteți recurenți și vă uitați mereu la clipurile mele, vreau să știți că vă mulțumesc și vă apreciez. Și o să zic asta în timp ce pun poziția și partida. Și aș vrea să mai cresc canalul, deci cei care sunteți recurenți și vizionați videoclipuri, pe lângă că vă mulțumesc, aș avea singura rugăminte dacă puteți să mai distribuiți și să mai ziceți oamenilor, băi, vedeți canalul de YouTube, vedeți chestii interesante, faine, șmechere și învățați șah, adică mai trimiteți oameni pe canal la mine ca să mai cresc subscriberii, vizualizările, puteți să-mi lăsați și comentarii, iubesc comentariile, deci puteți să-mi scrieți, cred că asta iubesc cel mai mult, comentariile, deci dacă îmi lăsați comentarii, m-aș bucura să am 10 comentarii, sincer, sau cât mai multe. Puteți să-mi lăsați o singură persoană, puteți să-mi lăsați și mai multe comentarii, fără ezitări, fără rușine, fără prejudecăți, nu judec pe nimeni și da. Hai să punem restul poziției. Mai îmi trebuie o tură pe F1, o tură pe A1 și mă bucur că am o dispoziție foarte plăcută, o dispoziție bună. Am început ziua bine, e prânz, acum e 12 și 3 minute, o să fac videoclipul ăsta și mai am un plan să mai fac încă un clip, nu știu dacă o să fac azi, dar vedem. Dar, da, trebuie să lucrez mai mult, trebuie să mă ocup mai mult de canalul de YouTube. Ok, și mai era un pion aici. Ok. Și deci asta era poziția, Tal era cu albul și Petrosian era cu negrul. Ok, se vede bine pe tablă. Ok. Deci, vedeți că oare mai e un pion pe B2? Cred că mai e un pion pe B2. Da, mai e un pion pe B2. Vedeți că am văzut, am dat drumul la OBS ca să văd. Și mai este un pion. Acum, ca să se vadă și mai bine tabla, trebuie să dau laptopul mai în spate. Să se vadă mai de sus. Ok. Doar că e greu să-mi vedeți ochii, să-mi vedeți fața. E greu să... Apar, dar nu este necesar. Pentru că ați venit pentru șah. Pentru jocul acesta minunat, frumos. Nu prea se vede cadrul bine la negru, lumina și așa mai departe, pentru că n-am cea mai bună lumină, nici nu bate soarele prea bine. Poate vara o să se vadă altfel sau dacă pun un flashlight, poate trebuie să cumpăr o lanternă, habar n-am. Da. Contează foarte mult luminile, aparent, când filmez. Deci aici am poziția asta, dacă n-ați văzut partida, acum o să vă arăt, deci nu prea se vede în primul rând pentru că piesele negre sunt cam întunecate, poate îmi trebuie și mie un alt set de șah sau alt unghi, poate nu bate becul bine, dar asta o să fac în următoarele videoclipuri. Deci aici Petrosian a jucat tură F4. Avea o poziție mai rea, înainte să zic chestia asta, avea o poziție mai rea pentru că pionii sunt foarte puternici ai albului. Deci Tal era cu albul și Petrosian era cu negru. Este practic prima partidă pe care am văzut-o, v-am arătat finalul și aici era jocul de mijloc, da? Și e de interes foarte frumos cum juca Petrosian și stilul lui. Kasparov i-a zis că era de nereplicat, de neimitat, adică era foarte greu să-l, să duplici stilul lui Petrosian, dar uite că Magnus Carlsen a reușit, deci Magnus Carlsen are exact stilul lui, adică e leit, efectiv, și mai e mai universal, Magnus mai are combinații joacă stilul lui Kasparov în același timp. Am învățat foarte mult de la amândoi. Bun. Bun. Deci, să pronunț poziția, să zic despre poziție. Albul are tot ce-i trebuie, efectiv. Are un cal bun aici, care atacă slăbiciune pe C5. Aici este un nebun negru, deci, stai, e calul pe D7, nebunul pe D6, dama pe D8. Și deci, albul are mare presiune, trebuie să vedeți, cu nebunul de aici, de pe E3, atacă pionul, calul atacă pionul. Pionul ăsta îl sugrumă pe negru, efectiv, are mai mult spațiu, albul, tura, are mai mult spațiu, o grămadă de slăbiciuni. Și mai are și pe flancul regelui, adică uite, să pun pionul mai așa ca să se vadă la cameră. Și pe flancul regelui, adică poate să aibă probleme la rege, negru,
turele, ok, momentan țin poziția negrului, dar e o poziție un pic cam instabilă. Adică albul parcă oricând poate să câștige calitate. Dacă albul chiar era la mutare, putea să joace nebun G5 aici. Nebun G5 și face o legătură de tură și damă. Dar negru e la mutare aici și a jucat tură F4, a dat tura voluntar, a dat calitatea voluntar și da, era și o chestie că, bă, Petrosian recomanda, uite, de asta îmi place cartea lui Kasparov, că sunt și comentarii ale lui Petrosian, anotări ale lui Tal, nu doar anotări ale lui Kasparov, sunt anotări a tuturor jucătorilor my great predecessors, predecesorii mei fantastici, grozavi. Și poți să înveți de la foști campioni mondiali, citești comentariile, sigur că este în engleză, dar dacă înveți un pic engleză, e ca lumea. În fine, poți să te uiți pur și simplu la videoclipurile mele și sunt în limba română și e totuși ca lumea. Deci aici Petrosian a dat calitatea, tură F4, ca să facă o blocadă. Și Petrosian recomanda că era foarte instructiv de asemenea dacă nu lua calitatea tal și lua cu tura și bătaie și se mulțumea pur și simplu cu un pion în plus și contrajoc. Da. Pion în plus și poziție mai bună la alt. Dar în partidă, după ce a luat cu nebunul și a luat cu pionul, aici ce jucase albul? Deci a bătut și după aia știu că urmase un cale 5 repede. De asemenea, e destul de greu psihologic să bați acum cu turea la F4, deși mai poți să faci chestia asta. Ce jucase aici? A urmat cale 5. Oare a jucat cal de 2 sau ceva? Stați așa să văd cartea. Deci după ce a venit cu tura acolo, a bătut și cal de 2. Mutarea asta nu o comentează Kasparov. Are sens, are logică. Nu o comentează și nu o comentează nici tal, nici așa. Dar uitați cum s-a schimbat tot caracterul poziției după ce a sacrificat calitatea. Mutarea asta este în retragere, într-un fel, sau trage calul pe centru, pe flancul regelui, în centru. Da? Și acum Petrosian a jucat cale 5. Observați că are o blocadă. Are calul care blochează, are nebunul care blochează. Pionul este în priză, pionul nu mai este apărat, dar nebunul vede prin atac, prin raze X. Și asta a fost greșeala lui Tal, că a bătut pionul. Și după aia o să vă arăt câteva mutări și după aia o să termin și eu videoclipul. Eventual o să fac o concluzie și cam atâta. Mutarea corectă și continuarea corectă. Pe lângă că putea să joace damă F5. Deci nu trebuia sub nicio formă să ia pionul. Uh, chiar și după, chiar și după sacrificiul de calitate, albul are o poziție mai bună, dar negru are ceva joc, are șanse practice, pentru că are o blocadă și are la ce să spere. Și practic ăsta era și motivul pentru care a venit cu calul pe D2, să apere pionul. Deci, dama F5 era de indicat, Kasparov analizează un pic dama H3, uh, de asemenea, iar după dama H3, de exemplu, zice F3, foarte interesantă mutarea. Observați că negru obține și inițiativă. Deci se schimbă complet caracterul poziției, care albul ataca înainte, psihologic era greu. Imaginați-vă, Tal era cu albul și nu suporta să fie atacat. Și Petrosian să vină așa cu pionii. Bine, asta e analiză, dar să ne imaginăm ce era în capul lui Tal. De asta a luat pionul, practic. Înțelegeți? Că nu voia pur și simplu să clarifice poziția și să după ce a luat aici Petruzian, E5, dar ajungem și la chestia aia. Deci dama H3 era de recomandat să nu ia pionul, iar la F3 analizează Kasparov, zice parcă ghea la F3, nu ghea la F3, că după ghea la F3 ai parcă cal de 3 și ameninți un atac foarte puternic la rege, cu negru ameninți cal F4, ameninți damă G5, ameninți damă F6, ameninți foarte multe chestii, ameninți să-ți descoperi regele și să te atac foarte puternic. Și deci, după ghea la F3, cal de 3, zice asta nu e atât de bună la alb, dar, pentru că după F4, nu mai știu dacă F4, cred că F4, cred că F4, calea la F4 și tot felul de chestii. Uh, Cel puțin poți să joci calea la F4 și... A, da, F4, calea la F4, pleci din damă, damă G4 și damă F6 și este o poziție foarte, foarte sharp. Și cam atâta. Ok, am revenit, că am avut o mică pauză, a venit uh, o cunoștință și am vorbit. Așa, acum
Deci asta era analiză și deci recomanda practic Kasparov că trebuia să plece cu damă H3, F3 împingi pionul, ai inițiativă și în loc să bați tură F2 și stai mai bine cu albul, tură F2 și practic îl inviți să-ți ia pionul, că dacă ia pionul probabil că bați cu tura și e ok. E ok. Probabil ce mă întrebam eu în timpul partidei era oare când bate la analiză, oare nu mergea damă G5, șah și cal, dar aparent are damă G2 și nu se întâmplă nimic și de asta cal de 3, dar aparent, din nou, după ce împinge negru pionul, cea mai bună pentru albi e pur și simplu să ridice tura și îl invită să ia pe G2 sau dacă negru stă pe loc, face o mutare de așteptare ca de exemplu F6 sau orice altă mutare, albul cel puțin poate să vină cu cealaltă tură și e ok. Și albul stă mai bine, albul stă mai bine, presează și ăsta e al doilea exemplu de sacrificiu de calitate al lui Petrosian, dar o să vă arăt un pic cum a decurs partida. A luat pionul tal, pionul să fie atacat, a bătut aici Petrosian, observați câtă compensație obține, a deschis nebunul și atacă dama, asta era ideea. Este un atac prin descoperire, atacă dama, atacă calul, atacă și pionul, atacă multe chestii și nu ai unde să fugi. De fapt ai unde să fugi, dar a jucat E5, n-a jucat cu dama înapoi, că probabil ai o grămadă de mutări aici, probabil calea la B2 sau tot felul de chestii, calea la B2, cal de 3, după aia cale 5 înapoi, eventual damă G5. Observați că deși negru a dat tura pe nebun, câte idei și câtă compensație are, cum ies toate piesele la viață, ce imaginație a avut Petrosian. Și deci, ideea lui Tal era să joace E5, a jucat asta, dar pur și simplu calul se întoarce înapoi. Cale 4, asta a fost o idee bună a lui Mihail Tal. H6 ca să blocheze complet poziția și aici probabil că trebuia să ia nebunul sau cel puțin trebuia să joace pion la B3, asta recomanda Kasparov. În partida a jucat turna E1 și după nebun B8 deja nu mai poți să mai iei nebunul, îți atac pionul, tură de 1 și C4 sau ceva de genul și negru obține deja o poziție mai bună, clar, clar, nu mai știu, a jucat D6 sau ceva, cal de 3, damă de 4 și aici i-a dat F5 și, și ceva de genul cal F6, șah, rege H8, că dacă iau aici după aia mii pe C4, o partidă foarte frumoasă de luptă, cal F6, șah, rege H8, parcă i-a luat pe C4 până la urmă, calea la B2, furculiță și deci negru stătea mai bine. La un moment dat trebuia inclus poate nebuna 7 și în fine, după aia a ieșit remiză cum ați văzut începutul partidei. Vă recomand să vedeți toată partida, că nu o să mai arăt. Poate mai amintesc doar de două poziții. Eventual, nu știu dacă am voie să vă arăt cartea, dar e mult mai simplu. Hai, acum decât să pun pe tablă, e mult mai simplu. Hai să fac imaginea tablei un pic mai mică, doar ca să vă arăt un pic cartea. Deci o să pun un pic în ce parte să pun, ca să se vadă. Ok, deci vreau doar următoarele diagrame. Deci după partida asta de remiză, Portiș cu Petrozian, uite, nici nu trebuie să mai schimb. Deci Portiș cu Petrozian, Portiș era cu albu, Petrozian cu negru și a jucat, venise cu nebunul Portiș aici sus, uh, Petrozian a venit cu pionul la E5, după aia a fost o surpriză, Portiș s-a uitat la el 10 minute, partida s-a jucat în 1972 în San Antonio, Texas, Statele Unite. În 1972, chiar pe vremea lui Bobby Fischer cu Spassky, turneu. Deci, practic ce s-a întâmplat, Alba a venit cu nebunul la G5 aici sus, uh, Petrosian a împins pionul din fața turei, pionul la E5 și după aia nebun E7 să ia calitatea, dar Petrosian pur și simplu a sacrificat calitatea, a venit și cu pionul la F5, nebunia la F8, calea la F8 și mă rog, partida e și remiză, dar putea să obțină avantaj iarăși cu negru Petrosian. Asta era alt sacrificiu de calitate, și după aia erau niște discuții, erau niște comentarii, niște scrieri aici, Miracles of Prophylaxis, adică miracolele profilaxiei. Și numai lucruri bune și chestii. Uite că Petrozian a adus lucruri bune și o contribuție teoretică împotriva apărării negrului, apărarea indiană a regelui, deci King's Indian, și împotriva indienei damei. Deci
Da, sistemele lui Petrosian. Petrosian System. Și totul ține de profilaxie. Și asta a fost contribuția majoră a lui Petrosian și cam asta am vrut să vă prezint astăzi și nimic mai mult. Doar o să zic la final, dacă v-a plăcut, dați un like, lăsați un comentariu, ziceți că ce v-a plăcut, ce ați învățat nou, ce a fost șmecher, lăsați sugestii, ce să mai fac data viitoare. Știu că am făcut videoclipul mai lung decât am zis la început, dar asta pentru că am avut multe chestii de zis, amănunte și rezumate și am vrut să împărtășesc cu voi și am încercat ceva nou să fac șah pe tablă fizică 3D și na, scrieți mai jos dacă vreți să mai vedeți videouri din acestea pe tablă fizică și recomandați videoclipuri, recomandați canalul, cum am zis, și la jumătatea clipului recomandați cunoștințelor, prietenilor, tovarășilor, copiilor, pasionaților de șah, uh, na, tuturor, și băieților și fetelor și adulților și să popularizăm în rândul tuturor și să învățăm ceea ce e bine. Adică aceste cărți care au fost scrise sunt o comoară națională, National Treasure, sunt ceva fantastic, adică chiar recomand și dacă nu le aveți sau dacă nu le-ați citit, dacă nu, poate unii dintre voi sau poate unii dintre oameni nu știu atât de bine limba engleză, puteți oricând să vă uitați la videoclipurile mele și eu să mai fac rezumate. Puteți să mă lăsați comentarii mai jos și sugestie de ce jucător vreți să mai vedeți din trecut, fost campion mondial, dacă vreți să vedeți o serie, dacă are sens, asta o să decid eu, voiam să zic dacă are sens să postez și pe Facebook și pe Instagram ca să popularizez și eu, poate trebuie să mă ocup și eu mai mult, poate trebuie să promovez mai mult, să fac un fel de scene cuts și reel-uri, poate asta o să fac, doar că îți mănâncă mult timp și trebuie să ai efectiv planificat în program, în orar, când filmezi, când postezi, cum editezi, cum scriu o descriere și așa mai departe și nu poți să le faci pe toate, având, având în vedere toate chestiile astea, eu probabil și mai mult ca sigur, doar că nu e, mai mult ca sigur o să iau o pauză de la competiții și e bine că studiez și că mă antrenez și că citesc. E important să citești. E important să citești o carte de șah și mai multe cărți. Și da, și e bine să iei și o pauză, să-ți știi limitele. E foarte important să-ți știi limitele. Să nu te duci la competiții doar pentru, Doamne, trebuie să demonstrezi ceva, trebuie să mă răzbun, că nu știu ce, că ce mi-a făcut sau că n-am luat premiul la ultimele competiții și trebuie să demonstrez eu ceva. Dar cel mai important, cel mai umil e să-ți recunoști incapacitatea momentan, de exemplu, eu vorbesc despre mine și să mă pregătesc, să mă antrenez și dacă chiar mă antrenez, să mă antrenez pe bune, știi? Că nu știm ce va fi, dar dacă o să particip și cu siguranță o să particip pentru că reprezint clubul Alfil Pitești și o să aibă nevoie de mine și o să mai fie turnee, de exemplu turneele de vară, Grand Prix-urile de șah clasic în România și alea chiar se merită. Și da, cam atât de la mine, sper că v-a plăcut. Mr. Fighter Chess aici, luptătorul de șah, a.k.a. Venețeanu Mihai. Eu am fost prezentatorul astăzi și sper că v-a plăcut clipul și ne vedem data viitoare. Uh, Următoarea idee e și am mai zis chestia asta, trebuie să continui cu recap-ul de la Blitzul de la Felix și după aia de la Timișoara cu recap-ul de la turneul de la Timișoara și cam atâta de la mine. O să mai fac stream săptămânal, nu știu exact cu ce, poate partide cu subscriberii, cu abonații, cu oamenii care mă urmăresc, cu urmăritorii, cu uh, spectatorii. Duminică, eventual, nu cred că o să-l fac joi, cred că duminică e mai ok, sau poate joi, nu știu, nu m-am decis încă, dar oricum o dată pe săptămână, ori joi, ori duminică, o dată pe săptămână și la o oră fixă și așa mai departe, trebuie să mă mai ocup și de partea de a fi antrenor, să fiu responsabil și așa mai departe și cam atâta de la mine. Ne vedem data viitoare. Îmi trebuie și un outro, o muzică și așa mai departe. Sunt dispus și la colaborări. Deci, da. Uh, Dacă cunoașteți pe cineva care are nevoie sau vrea colaborare cu mine, scrieți-mi. În fine, eu am o energie bună,
dispoziție fantastică și cam atâta. Vă urez o zi frumoasă, o seară plăcută dacă vă uitați seara sau o dimineață miraculoasă sau mirobolantă sau fantastică, cum vreți voi să fie, uimitoare, sunteți niște oameni buni sau alegeți să fiți niște oameni buni, alegeți chestiile bune și da, ce vă recomand, fiți generoși, fiți ca lumea și fiți tari, fiți puternici, studiați, antrenați-vă și împărtășiți numai chestii faine și bune. Ne vedem data viitoare, la revedere, pa! E un pic cam awkward, a fost un pic cam awkward finalul, dar aia e, măcar am făcut videoclipul. Ciao! La revedere, pa!